Dacă aveți impresia că sunteți pregătiți pentru acest videoclip, nu sunteți. N-am vorbit de foarte mult timp de o mamă malefică care nu își merită acest statut sub nicio formă. Salutare, fan Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și astăzi vorbim despre o ființă atât de malefică, o mamă. Ceea ce a făcut este efectiv teribil. Nu aveți stomacul necesar să mâncați la acest videoclip. Puneți mâncarea aia deoparte, ok? Nu se merită. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Astăzi vorbim despre Erica Murray. Ați auzit de ea? Nu? Haideți că vă zic eu. Ea s-a născut pe 17 noiembrie 1979 în Massachusetts, în America. Copilăria ei extrem de normală, părinți normali, avea frați, mergea la școală, totul bine mersi. Asta până când, la vârsta de 16 ani, s-a angajat la McDonald's. La acest McDonald's a întâlnit un bărbat pe nume Raymond. Ea avea 16 ani, Raymond avea 23. Problema cu Raymond era că era puțin cam insistent și voia să o scoată la întâlnire pe Erica. Erica inițial a refuzat, dar omul ăsta era atât de insistent încât un an mai târziu cei doi erau într-o relație, doi porumbei, și ce să vedeți, Erica, la vârsta de 17 ani, rămâne gravidă. Ea voia să țină această sarcină ascunsă și le-a spus doar câtorva prieteni despre ea. Nu înțelegem care era planul ei pe viitor, dar ea voia să ascundă toată treaba asta momentan, doar că una din prietenele ei foarte apropiate s-a scăpat în fața mamei Ericăi. Bineînțeles că părinții ei erau extrem de devastați, vorbim despre o fată de 17 ani care încă voia să-și termine liceul și care era împreună cu acest bărbat de 24. Într-un final ei au fost foarte susținători și au fost de acord să o lase să păstreze acest bebeluș. I-a și spus lui Raymond că poate să se mute în casa lor, iar după 9 luni Erica naște această fetiță pe nume Kayla. Raymond, Kayla și Erica locuiau în casa părinților ei. Ei erau foarte susținători, se duceau la cumpărături, aveau grijă de cea mică. Erica a reușit să-și termine liceul, până la urmă totul bine mersi și părinții erau de acord ca ei să locuiască sub acoperișul lor cu o singură condiție: să nu mai rămână gravidă. Erica, you had one job. 2 ani a stat sub acoperișul părinților săi până să rămână din nou gravidă. Și ăsta este momentul în care ea, împreună cu Raymond, cu Kayla, cea mititică și încă gravidă, se mută în casa părinților lui Raymond. Acea casă era goală, părinții lui nu locuiau acolo și aveau această casă doar pentru ei. Era o casă destul de mărișoară, aveau subsol, aveau pod, aveau 3 camere în total, totul bine mersi. Singura problemă este că acum aveau 2 bebeluși de crescut. Raymond începe să devină din ce în ce mai posesiv, din ce în ce mai manipulator. Era genul de bărbat care nu o mai lăsa să aibă prieteni, nu o mai lăsa să iasă din casă, a pus-o să-și dea demisia. El avea acces la toți banii, ea era complet dependentă de el și era genul ăla de bărbat manipulator care trimite în poză cu ce ești îmbrăcată înainte să ieși din casă. Asta dacă te lasă să ieși din casă. Erica era foarte atașată de acest bărbat, numai ce de faptul că aveau 2 bebeluși împreună în punctul ăsta. Nu avea acces la bani absolut deloc, nu avea nicio șansă de scăpare de acolo și era și atașată emoțional de el, chiar dacă el a început să devină foarte abuziv, o denigra verbal la ordinea zilei. Și așa Erica a ajuns de la această adolescentă din liceu, care tocmai și l-a terminat, să ajungă să locuiască cu acest bărbat posesiv, acest bărbat foarte toxic, fiind nevoită să aibă grijă de 2 bebeluși. Vă puteți da seama că starea ei psihică s-a dus jos de tot, ajunsese în depresie, nu se mai spăla, nu făcea duș în punctul ăsta, nu mai făcea curățenie absolut deloc și încetul cu încetul a ajuns să-și neglijeze cei 2 urmași. Un alt lucru pe care Raymond l-a spus era că dacă cumva Erica mai rămâne gravidă o singură dată, atunci o va părăsi și îi va lua și cei 2 copii de lângă ea. Vă puteți da seama că Erica trebuia să facă tot posibilul să nu mai rămână gravidă, doar că Raymond nu voia să aibă aceste interacțiuni intime cu ea dacă se proteja. Eu nu înțeleg ce este în capul lui să-i spună: hei, tu, femeie, care locuiești cu mine în casă, dacă cumva mai rămâi gravidă o singură dată, te părăsesc, iau copiii, este fix problema ta ce faci după. Și după momentul în care vrei să ai interacțiuni intime cu iubita ta cu care locuiești, să-i spui că nu vrei să folosești protecție. Bineînțeles că Erica rămâne gravidă pentru a 3-a oară. Avort nu voia să facă, să nască acest bebeluș și să-l dea spre adopție, nicio șansă, și s-a dus pe a 3-a opțiune, care nu ar trebui să fie o a 3-a opțiune, și aia era să ascundă sarcina, ca după să ascundă acest bebeluș complet de absolut toată lumea, inclusiv de Raymond, care locuia cu ea în casă. Poate credeți că a descoperit cineva că ea era însărcinată, dar nu. 9 luni de zile trec, începea să poarte haine foarte largi, se ascundea de toată lumea
asemenea, oricum de ieșit din casă nu ieșea, nu avea nimeni voie să intre la ei în casă, deci a fost destul de ușor să ascundă această sarcină timp de 9 luni de zile. După aceste 9 luni, Erica naște pe jos în baie, singurică, Raymond era plecat și după a luat acest nou născut și l-a dus în pod. În pod aveau 2 camere care erau folosite pe post de spațiu de depozitare. Nimeni nu prea mergea în acel pod absolut niciodată. Și așa că ce a făcut Erica? A luat acest bebeluș, l-a dus sus în camera din pod, a închis ușa și vedem după ce se întâmplă. Cât ai de gând să ții un nou născut secret, un nou născut care are nevoie 24/7 de tine, are nevoie să fie schimbat, are nevoie să fie spălat, are nevoie să fie hrănit? Bineînțeles că Erica, care locuiește cu Raymond și cu o fetiță și un băiețel, v-am zis că era un băiețel al doilea copil, da. O fetiță pe nume Kayla și al doilea băiețel numele lui era Nicholas. Erica, Raymond și cei doi, Kayla și Nicholas, cei mici, locuiau toți sub același acoperiș și sus în pod avem un bebeluș care inevitabil va fi auzit la un moment dat că plânge. Așa că Erica vine cu acest plan în care îi spune lui Raymond că s-a întâlnit pe Facebook, pentru că era foarte activă pe Facebook, s-a întâlnit pe Facebook cu această femeie pe nume Michelle. Iar Michelle avea un bebeluș și avea nevoie de o dădacă. Așa că ce făcea Michelle? Venea cu bebelușul ei, îl aducea Erica, iar Erica dădăcea acest bebeluș din când în când. Așa că de câteva ori îl mai scotea de acolo din pod, îl aducea jos. Ei, știți, l-a adus Michelle, am eu grijă de el ca să nu plângă și după dispărea înapoi în pod. Dacă mă întrebați pe mine și o să vedeți la sfârșit, când o să vă zic toate plot twist-urile posibile la acest caz, mi se pare imposibil ca Raymond să nu fi știut de faptul că avea un bebeluș în pod. Timpul trece. Erica reușește să țină acest secret ascuns și ce să vedeți, rămâne gravidă. Din nou. Da, rămâne gravidă din nou și exact aceeași treabă. Ține ascuns această sarcină timp de 9 luni de zile, naște pe gresea din baie singurică, își taie cordonul umbilical singură și duce acest bebeluș în a doua cameră din pod. Anii trec. Suntem prin 2014 au trecut 6 ani de zile de când femeia asta ține în pod niște secrete care n-ar trebui să stea secrete. O avem pe Erica, îl avem pe iubitul ei foarte abuziv, manipulator, posesiv, toxic, whatever you want to name it. Are 2 copii care stau la subsol, 2 care sunt în pod și cei de la subsol, fetița și băiatul în punctul ăsta aveau 13 și 10 ani. Kayla de 13, Nicholas de 10. Și deși Erica noastră nu ieșea absolut deloc din casă decât atunci când era absolut necesar, poate pentru școală, poate pentru cine știe ce, ea era extrem de activă pe Facebook, cum v-am mai spus. Și pe Facebook părea că era această mamă complet normală, îi posta pe cei mici, posta cum gătește, posta cum iese cu ei la restaurant când ieșeau afară ca în familie și efectiv totul complet normal. O familie complet normală, nu? Suntem de acord. Ce nu știe lumea este că această femeie are 2 urmași ținuți în pod de 6 ani de zile. Ajungem pe 27 august 2014. Erica trebuie să plece de acasă cu fiica ei de 13 ani, Kayla, și îi cere vecinei, numele ei este Betsy. Betsy, la rândul ei, are un băiat de 13 ani. Numele lui este Pete, nu e numele lui adevărat, dar Pete împreună cu Nicholas, băiatul Ericăi, se jucau de foarte multe ori împreună, doar că Pete nu avea voie să intre în casa Ericăi. De fiecare dată era Nicholas care mergea acasă la Pete. Și în această zi, bineînțeles că Betsy l-a luat pe Nicholas la ea acasă să se joace cu fiul ei, să aibă grijă de el, până când se întoarce Erica înapoi acasă. Ea lăsa pe cei 2 băieți să se joace acasă și avea nevoie să meargă la magazin pentru 5-10 minute, să-i lase singuri, se descurcă. Băia de 10, băia de 13 sunt bine, mersi. Betsy pleacă la magazin și în momentul în care ajunge la magazin, primește un apel telefonic de la băiatul ei, Pete. Pete, foarte agitat, începe să țipe la telefon și să îi spună că nu putem să oprim bebelușii din plâns. Iar Betsy, extrem de confuză. Ce bebeluși? De unde ați scos voi bebeluși? Unde sunteți? Unde ați plecat? Am plecat acasă la Nicholas. Casa în care băiatul ăsta nu a pășit absolut niciodată. Nimeni din vecinilor nu au pășit în această casă pentru ultimii 10 ani de zile de când s-au mutat în ea. Betsy, bineînțeles că se întoarce cât de repede poate de la magazin și se duce direct către casa Ericăi. Deschide ușa și este lovită în față de acest puternic miros de fecale, de putrefacție, de mucegai. Se uită în jur și era totul ca o ghenă de gunoi. Știți că v-am mai spus de cazuri de genul, în care părinții sunt efectiv niște hoarderi, dar eu când vă zic că această casă, nici măcar nu puteai să vezi podeaua de gunoaie. Erau fecale peste tot, erau șobolani, erau insecte, erau viermi și acum hai să ne adunăm puțin de la această informație. Ne uităm la această casă care pentru nimeni de pe această planetă, poți să ai 40 de ani să fii sănătos, tu nu este ok să intri în ea, să locuiești în ea. Este un pericol biologic în punctul ăsta. Și în această casă locuiește Erica, locuiește Raymond, fata lor de 13 ani și băiatul lor de 10 ani.
De unde vin plânsete de bebeluși? Din pod. Acolo sunt două camere. Betsy se duce și deschide prima ușă de unde se auzeau plânsetele foarte puternice. Înăuntru vede o fetiță de 5 luni și stătea ca într-o ghenă de gunoi, la fel nu puteai să vezi podeaua, și stătea pe această saltea. Era neagră pentru că era efectiv îmbibată de urină și de fecale. Era plină de gândaci, era plină de viermi. Această fetiță era clar că avea leziuni pe corp și era îmbrăcată doar cu un scutec murdar și din cap până în picioare era murdară. Se duce către a doua cameră și când deschide ușa, găsește această fetiță de 3 anișori care la fel era îmbrăcată doar într-un scutec, exact la fel, pe această saltea îmbibată în urină și fecale, gândaci peste tot, șobolani peste tot, mucegai peste tot și această fetiță se legăna singură înainte și înapoi. Betsy, neștiind ce să facă, s-a dezbrăcat și a dat jos hainele de pe ea și le-a acoperit pe cele două. Îi era și frică să le atingă pentru că era clar că aceste fetițe aveau niște dureri pe corp. Nu puteai să le atingi efectiv pentru că erau pline de leziuni, erau în ultimul hal. Betsy sună la 911, autoritățile se grăbesc, ajung acolo, le iau pe cele două cu ambulanța direct către spital la urgențe și începe o investigație, încep să se uite în stânga și în dreapta. Trebuie să înțelegeți că în tot timpul ăsta cât stăteau și investigau ce se întâmplă în acea casă, trebuiau să se abțină din a nu vomita din 2 în 2 secunde. Ceea ce urmează să vă zic este extrem de deranjant. A trebuit să iau o pauză de la acest research când l-am făcut pentru că este teribil. Am uitat să vă și anunț că urmează să vă spun despre abuz asupra animalelor. Nu o să intru în detalii pentru că mă sfășie teribil toată treaba asta. Dar pe lângă fecale, pe lângă ghena de gunoi din fiecare cameră, cabluri electrice pe jos pe pereți, gândaci, șobolani, au găsit un câine fără suflare de câteva luni. Era lăsat fără suflare de câteva luni. Am găsit poza cu acest câine, vă zic, dacă căutați acest caz pe internet, o să găsiți foarte multe poze de la ei din casă. El era efectiv într-un colț în camera în care era ținută această fetiță de 5 luni. La subsol au găsit într-o cușcă un câine și o pisică, erau încă în viață. Nu o să intru în detalii de cum arătau aceste două animale, dar nu pot să vă zic, nu mă lasă sufletul să vă zic în ce condiții erau aceste animale. La 4 după amiaza, după 6 ore după ce Erica a plecat de acasă și l-a lăsat pe Nicholas în grija lui Betsy, bineînțeles că toată casa era înconjurată de autorități, oamenii erau înăuntru, cele două din pod au fost luate și duse către spital, Erica se întoarce înapoi acasă, cu fiica ei de mână, cea de 13 ani, extrem de calmă, de parcă nu s-a întâmplat nimic, de parcă se aștepta ca autoritățile să fie acolo. Bineînțeles că ajunge în casă, este luată la întrebări de autorități și singurul lucru de care era ea îngrijorată era pisica pe care o avea în subsol. Le-a spus oamenilor să aibă grijă cu pisica pentru că este o pisică de casă și nu are voie afară. Ok, total de acord. Aveți grijă de pisică, luați-o de acolo, nu mai aduceți înapoi, dați-o spre adopție, aveți grijă de ea, dar vorbim despre faptul că în pod s-a găsit o fată de 3 ani și una de 5 luni, care nici măcar nu poate să stea în picioare, nu poate să scoată un sunet și tu ești îngrijorată de pisică. Erica este luată la audieri, bineînțeles, și foarte nonșalantă le spune autorităților cum a avut grijă de acești 2 bebeluși în pod și cum că Raymond era foarte manipulator și i-a spus că dacă cumva mai rămâne gravidă o va părăsi și a fost nevoită să facă lucrul ăsta. Raymond nu știe absolut nimic despre toată treaba asta. Vrei să spui tu mie că ai efectiv un bărbat care locuiește în exact aceeași casă în care tu timp de 3 ani de zile ți-ai această fetiță în pod? Cele două mititele nu au ieșit niciodată din acea cameră decât atunci când erau duse jos ca să le dădăcească pentru prietena ei Michelle. Nu au văzut niciodată un fir de iarbă, nu au fost atinse de o rază de soare absolut niciodată. Și un alt lucru de la audiere, în momentul în care autoritățile au întrebat-o cum le cheamă pe cele două, Erica le-a spus că nu s-a obosit să le dea un nume. Să ne întoarcem la starea celor două de la spital. Bineînțeles că erau într-o stare deplorabilă. Cea de 3 ani nu știa să vorbească, nu putea să-și facă nevoile la o liță, nu putea să stea în picioare, nu putea să mănânce și pe lângă toată treaba asta nu a fost niciodată spălată. În 3 ani de zile de când s-a născut nu a fost niciodată spălată, nici măcar după ce a ieșit din pântec. Amândouă erau pline de mușcături de la purici, aveau leziuni infestate cu viermi, aveau viermi până și în urechi. Raymond al nostru, el nu știa absolut nimic, era completely clueless, a început să plângă cum a putut iubita lui să îi facă așa ceva, cum a putut să-i ascundă faptul că are 2 fetițe în pod care sunt ale lui și cum a vrut să aibă grijă de ele și nu a putut pentru că această femeie malefică i-a ascuns acest secret atâta timp.
Raymond, complet nevinovat. Deci mie îmi fierbe sângele în vene când mă uit la omul ăsta, pentru că e clar că el a adus-o în punctul ăsta. Asta nu scuză ce a făcut Erica. Merită Erica să stea în închisoare, să putrezească acolo, ok? Dar Raymond nu e ca și cum e complet nevinovat și el trăia exact în aceeași casă, exact în același jeg. Faptul că ești bărbat nu te scuză să nu ridici un lucru, să nu faci curățenie în casa aceea. O altă problemă este că investigația începe, bineînțeles, și nu au destule dovezi încât să o aresteze pe Erica. Erica este încă în libertate până ajung să o aresteze, până ajung să deschidă această investigație, să găsească mai multe dovezi ca să o poată acuza de ceva. Faptul că ați găsit două fetițe în pod nu e destul cât să o luați, să o arestați? Bineînțeles că toată treaba asta a întors toată lumea cu fundul în sus, pentru că toată lumea a început să afle de acest caz. Toți erau extrem de frustrați de faptul că această femeie este încă în libertate, că nu a fost arestată. Tot internetul a înnebunit, vorbim de faptul că aici este 2014, avem internet, avem Facebook, avem social media, iar Erica încă postează pe Facebook. Au început să dezgura pe toți morții mai pe scurt și au început să se uite la ce posta Erica înainte să se facă această descoperire. La un moment dat ea a postat un status în care a zis: unii oameni nu ar trebui să fie părinți. Crezi? Ce te face să spui asta? Până să găsească toate aceste dovezi ca Erica să fie arestată, mai trec 2 săptămâni și investigatorii trebuie să se întoarcă înapoi în casa ei ca să vadă dacă mai găsesc vreo descoperire care să ducă la niște acuzații, niște capete de acuzare. Și ăsta este momentul în care se întâmplă un plot twist mult mai mare decât vă așteptați. Poate credeți că am făcut o greșeală în momentul în care eu v-am spus că această femeie a ținut acest mare secret timp de 6 ani de zile în pod. Și după acolo s-a găsit o fetiță de 3 ani. Ok, ce alt secret a mai ținut 3 ani de zile? În camera lui Kayla, fetița de 13 ani, se afla un dulap. În acest dulap se aflau 2 cutii mari și late. Într-una din ele s-a găsit scheletele unui bebeluș. Încă avea scutec, încă avea hăinuțe pe el, dar era schelet. Avea până și păr, dar era un schelet care stătea acolo de aproximativ 5-6 ani de zile. În a doua cutie ce au găsit, vă întrebați? Un alt schelet. Erau 2 scheleți în total. În dulapul fetiței de 13 ani. Lângă aceste 2 cutii au mai găsit un schelet, doar că de data asta era scheletele unui câine. În camera lui Nicholas au găsit un dulap. În acest dulap s-a găsit un ghiozdan, iar în acest ghiozdan al 3-lea schelete de bebeluși. S-au găsit în total 3 scheleți. Al 3-lea schelete era mult mai mic și avea lângă o placentă și cordonul umbilical. Bineînțeles că erau într-o stare deplorabilă, dar era clar că aici era vorba despre un bebeluș care s-a născut prematur. În total, Erica a născut 7 urmași. 2 dintre ei era cea de 13, cel de 10 ani, care bineînțeles erau lăsați să meargă la școală, să ducă o viață cât de cât normală, în ghilimele, că vă dați seama că acasă erau extrem de neglijați. După a avut cele 2 fetițe, cea de 3 ani și cea de 5 luni pe care le ținea în pod. Una dintre sarcini s-a sfârșit tragic și a născut acest bebeluș prematur și nu a supraviețuit, iar ceilalți 2 scheleți mititei, nu știm ce s-a întâmplat cu ei, pentru că erau acolo de 5-6 ani de zile și pentru că erau într-un stagiu atât de avansat de putrefacție, nu s-a descoperit nici până în ziua de azi care a fost cauza decesului. S-a descoperit într-un final că ei au decedat când aveau în jur de o lună. Într-un final, Raymond și Erica sunt arestați. Bine. Foarte bine. Erica este acuzată de omor de gradul 2, abuz, cruzime împotriva animalelor și asalt și vătămare corporală. Raymond e acuzat de abuz, cruzime împotriva animalelor și, ce să vedeți, posesie, pentru că în toată casa aia, deși totul era în putrefacție, într-o stare deplorabilă, cea mai sănătoasă chestie găsită în acea casă era o plantă de marihuana. Planta aia era singurul lucru de care acest bărbat avea grijă. Singurul lucru pe care nu l-a neglijat. Cazul ăsta este din ce în ce mai frustrant și haideți să vă zic de ce. Le-a luat 5 ani de zile să înceapă procesul. 5 anișori de zile în care acești 2 oameni au stat în arest și și-au așteptat judecata. În 2019 a început și Erica, bineînțeles că aici stă în față să spună cum a fost controlată și abuzată de acest bărbat, cum nu a avut nicio șansă de scăpare, avea probleme psihice, bineînțeles, și pe lângă treaba asta avea un IQ destul de scăzut. Nu știu cum să spun, dar nu trebuie să fii Einstein să realizezi că nu poți să ții 2 fetițe în pod atâta timp, 3 scheleți, bine,
4 cu tot cu câine în dulapurile celorlalți 2 de 13 și 10 ani? Trebuie să fii Einstein ca să știi lucrurile astea, că nu înțeleg. Și cireașa de pe tort, din cauza faptului că nu s-a dedus niciodată cauza de deces ale celorlalți 2, că cel de-al treilea era clar că a fost născut prematur, dar celorlalți 2 nu se putea deduce dacă Erica era responsabilă pentru aceste 2 decese. Vă las să luați această informație și să o procesați. A fost găsită nevinovată pentru omor de gradul 2, a fost găsită vinovată pentru celelalte capete de acuzare și a primit între 6 și 8 ani de închisoare. Raymond a primit 4 ani jumătate de închisoare. O altă chestie foarte frustrantă, pentru că ei au așteptat 5 ani de zile până la proces. 5 ani de zile. Deci asta înseamnă că ei deja au săvârșit 5 ani de zile. Raymond a fost lăsat să plece în libertate pentru că el a primit pedeapsa de 4 ani jumătate și deja a stat 5 ani. Asta mai mult. Asta mai mult decât a primit. Iar Erica a săvârșit 5 ani, a primit între 6 și 8 ani, ceea ce înseamnă că în 2019 mai avea să stea în închisoare între 1 și 3 ani de zile. Între 1 și 3 ani de zile. Ok, a săvârșit deja 5 ani. Între 6 și 8 ani de închisoare pentru toate lucrurile astea, pentru atâta neglijență. M-am enervat. Am încercat să găsesc informații să văd dacă a ieșit din închisoare sau nu. Singurul lucru pe care l-am găsit a fost că în 2023 s-a făcut un apel și cum că ea ar fi fost lăsată în libertate după acest apel și 5 ani de zile ar trebui să stea sub probațiune. Și atât. Deci există o posibilitate ca ea să fi fost eliberată în 2023, dar să nu se fi făcut public acest lucru, tocmai pentru că s-ar întoarce internetul cu fundul în sus și ar fi din nou o mare controversă, mai ales pentru faptul că femeia asta a primit între 6 și 8 ani de închisoare. Și atât știm despre ea. Nu știm ce s-a întâmplat după, nu știm dacă a fost lăsată în libertate. Astăzi 2025, habar nu avem. Se plimbă prin Massachusetts, este împreună cu Raymond, nu mai este, o mai fi născut încă o dată, nu se știe. Kayla și Nicholas locuiesc cu bunicilor până în ziua de astăzi. Cele 2 fetițe, bineînțeles, că au fost duse la spital și și-au revenit, aparent și-au revenit complet, sunt foarte bine mersi. Nu știm absolut nimic în continuare, totul este ținut privat, dar din câte am înțeles sunt destul de ok și cam atât știm despre acest caz. Și casa lor a fost demolată pentru că este un pericol biologic pentru oricine să intre în acea casă. Atât a fost acest caz. Sper că nu v-ați enervat la fel de tare cum am enervat eu, pentru că cum în acest secol să avem cazuri de genul flabbergasted. Nu se poate așa ceva. Dar da, sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici pentru mine, mulțumesc din suflet. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul Ericăi Mării, iar până trauma viitoare, stay safe. Eu cred că e ceva. Să fie de la LED? Mănâncă nasul.